Salutare și bun găsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vă zic că ne jucăm Brawl Stars. Nu facem deocamdată nimica. Vom deschide un box. Pe contul cel mic nu știu dacă o să mă mai joc. Să-mi ziceți voi dacă să mai fac. Voi să-mi ziceți. Nu înțeleg. Habar nu dacă eram... Ok. Fuck, ce m-am speriat. Uitați-mi care e ăsta de viață. Dar nu-i de rău. Rar. Unde era ăla? Că nu l-am văzut. Eram atent la altceva. Uite-o pe Shelly. N-are niciun skin. Așa. Am început să-mi dau și eu gadget-ul la Spike, chiar dacă nu face nimica. Habar n-am de ce. Bă, m-am băgat în zonă? Ce am făcut? M-am băgat în zonă și am murit. 26 de trofee. Ăsta e oare singurul match? Mai pot să mai dau unul. Ok. Oameni buni, nu uitați să dați like, subscribe și pe clopoțel. Nu mă ajută de fapt cu nimica, numai că mă susțineți. Nu-i că mă ajută, nu că îmi dă bani. Nu-mi dă bani dacă fac like-uri. Numai că vreau să văd dacă mă susțineți, să mai fac YouTube. Chiar dacă nu vă apar prea des, fiindcă încă nu știți, am omorât. Fiindcă încă nu-s vedetă, sper să fiu. Da. Vreau să vă zic că majoritatea din voi, sau poate chiar toți, vă uitați la mine, dar nu sunteți abonați. Deci abonați-vă acum, că vă apar așa la întâmplare eu și voi începeți să vă uitați. Nu mă gândeam că o să se întâmple asta vreodată. Nu mă gândeam că o să se întâmple asta. Dacă vreți să vă arăt cum i-am făcut eu rank 20 lunita, să-mi ziceți că depinde. Depinde, o să mă mai uit eu dacă am clipurile. Și voi cum vă descurcați? Chiar dacă nu postez, oameni buni, eu nu postez prea des, știți asta, dar asta e din cauza că am și eu treburi, și nu le pot face pe toate. Deci, da. Doamne. Habar n-am ce să mai zic. Ziceți-mi voi dacă e ce să mai zic. Voi. Vă la ce vă uitați? Scrieți-mi în comentarii. La ce vă uitați voi de obicei? La ce vă uitați? Vai, când am vorbit, acum cât am vorbit așa, uitați-vă un pic. Am luat locul 1. Voi la ce desene vă uitați? Habar n-am, mi-a venit întrebarea asta în minte. Hai cu legendarul. Hai că da. Hai că îmi pică mie ceva.
Pe cine să fac power up? Nu. Pe cine să fac power up? Pe Bull. Pe Nita. Pe care dintre ei? Pe care? Doamne. Vai. Eu zic să vă abonați și să apăsați pe clopoțel, nu numai pe like, fiindcă eu n-am o oră fixă n-am o oră la care postez. Postez când am eu chef și când am timp. Atunci postez. Deci nu pot să zic că am o oră. Și de asta zic să vă abonați. Fac. Cum am scăpat acum de el. Hei, tu mai vii? Mai vii? Acum că am viață multă, tu mai vii? Ah! Bine, pa. Vreau să plec. Nu știu dacă mă auziți prea bine în clipul ăsta. Stau prea aproape de microfon. Cred că da. Doamne, o să sărbătorim foarte tare. Știți când, oameni buni? Habar n-am de ce tot vorbesc despre astea. Când o să fac 1 an de când am făcut primul clip de pe canalul ăsta. Că deja am 1 an de pe celălalt canal. 3 echipe. Greu mai e meciul ăsta. Dar pot să fug de el ușor. Dar de ce vrea pe mine? De asta, că sunt singur. Hei! Fuck, du-te pe ei! Așa. Vino încoace, Mortise. Mortis, omoară-l! Te rog, nu vreau locul 3. Nu! Te rog! Lasă-ne în pace! Mă! Doamne! Nu ne lasă deloc! Vreau să văd cum a fost meciul ăsta, deci vreau să-l văd. Ia! Nu mi-l dă. Ok. În episodul viitor în care nu voi posta, fiindcă atunci nu o să am timp deloc, cam până ce va reveni școala. Fac. Are start power, dar nu cred că a dat hit-ul prea mic. Ok. Carl l-am descoperit că nu e prea bun la game modurile astea. Mă, ajută-mă și tu! Mulțumesc! Știu că e acolo cineva. Unul pe parte, unul pe alta. Ce alegi? Carl? Bun, avem 8. Vai! Bă! Lasă! Vai, de ce se joacă atâta Jackie? Fac. Așa. Nu? Nu prea te-ai gândit. Da, nu e bine. Ce se întâmplă? Stau după ăsta puțin timp. Ce după ăsta? Că nu mai există ăsta. Voi știți ce aș merge pe ăștia și aș bate dacă aș avea viață. M-ați enervat prea tare. Știi ce se întâmplă dacă mă enervați? Hai, mulțumesc! Voi vedeți
Ce-a făcut? Stai acolo? Bine. Pa. Locul 1. Simplu. Rank 19 pe Carl. De-abia aștept să-i fac rank 20. Doamne. De-abia aștept să fac 13.000. 13.000, 14.000. Uitați-vă un pic. Mai am nevoie de 380 de trofee. Să intrați în clubul ăsta, Brawl România, cât mai este timp. Și cât că mai sunt 7 membri de intrare. Dacă se uită 7 oameni care n-au club, să intre în ăsta. Da, dar cred că o să mai zic diferite cluburi, nu numai asta. Da. Doamne, mă fuții pe aici de plictiseală. Fac, m-a nimerit. Scuzați-mă pentru concentrare. Da, sunt concentrat puțin și eu, Doamne, ce-am făcut? Era să închid telefonul. De unde biare 4? Mișcă-mă, Frank, de acolo, că te-a văzut toată lumea. Frank. Uite cum e. Tu trebuia să-mi stai scut, Frank, nu eu ție. Bă, ce rank are Frank ăsta? Doamne, câte trofee are ăsta? Dacă mă fuță atât de tare și mă mișc și se aude, dar trebuie. Oleo, de ce se joacă Jackie? Stai-ți că o cresc eu astăzi pe Jackie. Dar chiar, astăzi oameni buni trebuie să-mi cresc brawlerii. Nu, dar salvează-mă și tu. Doamne. Nu ne-a văzut cu 9 HP. Vrei să vezi ce e la 9 HP? Hai că pot să-i arăt. Dacă e. Bun. Nice. Tu nu trebuie să ai asta. Nu. Nimeni nu trebuie să-mi omoare Frank-ul. Decât eu pe ei. Ok, trebuie să fug. Aici. Trebuie să-l apăr. Sau eu să mă apăr. A, nu pe el. Mă, de ce vin toți pe mine? Uitați-vă cum vin toți pe mine. Doamne. Ferească-mă Dumnezeu de ăștia. Da, nu, ei mi dă. Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!